Grigore Vieru a fost comemorat și în municipiul Soroca. În memoria marelui poet, Biserica Ortodoxă Română Sfinții Martiri Brâncoveni a oficiat un parastai și a organizat un recital de poezie și cântece cu genericul Vieru, omul duminicii. Grigore Vieru s-a autointitulat Omul Duminicii și de aceea am săvârșit aici, în biserica noastră parohială, după Sfânta Liturghie, slujba de pomenire, parastasul. Grigore Vieru este considerat a fi a românilor de pretutindeni. Poetul cu lira în lacrimi a reunit spiritual cele două maluri de Prut. Am venit astăzi să omagiem personalitatea Grigore Vieru, marele poet al neamului, un exponent al valorilor naționale, un purtător de lacrimă colectivă. E cel care a sfințit mama, patria, limba română, iubirea, în versuri de o frumusețe și sensibilitate rară. Noi avem datoria sfântă ca să-l cinstim veac de veac. Găsesc oportună această activitate de comemorare a poetului național Grigore Vieru. Încercăm în acest mod să altoim în rândul elevilor tot ce este mai frumos și mai de preț. În semn de înaltă apreciere pentru creația lui Grigore Vieru s-a recitat versuri scrise de marele poet român. A fost război, ecoul și acum este viu. Cămașe vechi, mai noi, amară amintire de la fiu. Evenimentul dedicat lui Grigore Vieru este organizat în fiecare an de către Consiliul Unirii din Soroca, în parteneriat cu Mitropolia Basarabiei. Un scurt, moment de omagiu Sunt Omul Duminicii, celui care a fost Grigore Vieru, un sacerdot al limbii române, lacrima de dor a neamului. Grigore Vieru s-a născut pe 14 februarie 1935 pe malul Prutului, în satul Pererâta, raionul Briceni.